Bună ziua! Mă numesc Anca Todeancă, sunt directorul general al acestei companii, practic Visage Studio. Noi avem aici la standul din expoziția de unghii o gamă nouă de produse de la ABC Nail Store din Germania, cu care ne mândrim și se pare că avem și succes. Astăzi vă voi vorbi câteva cuvinte despre produsele pe care noi le avem în plus față de celelalte firme și aici intră gelurile și acrilurile colorate într-o gamă diversificată de culori. Sunt în spatele dumneavoastră, nu? Exact, da. Haideți să le arătăm puțin. Aici avem acrilul colorat la 7,5 grame. Avem peste 100 de culori doar la acrilul colorat și gelul colorat la 5 grame, la fel peste 100 de culori, ceea ce este unic la noi în România. Pe lângă asta ne mândrim și cu produsele de îngrijire a unghiei, cremele de mâini. O să avem și o gamă pentru manicură spa în curând. Ce înseamnă manicură spa? Practic înseamnă o îngrijire mai aparte a manicurii clasice. Se folosește o mască, un gomaj, după care se face un masaj pe crema pe care o să o aplicăm. Deci e mai diversificat și nu merge în toate saloanele. Și este un tratament de care pot avea parte clientele dumneavoastră la salonul dumneavoastră? La salonul nostru și la clienții noștri în saloanele lor. Văd că aveți un scaun mai special aici. Așa este. Este un complex de pedicură cu masaj. La fel, în general, pentru spauri, pentru că se face masaj la gât, la spate, la șezut, are și hidromasaj, cromoterapie. Nu e doar o pedicură clasică, este și un mijloc de relaxare. După cum vă spuneam, sunt foarte multe culori. O parte dintre ele le-am expus aici ca să fie o alegere mai ușoară. Am înțeles. Care sunt tendințele pentru 2010? Și în culori, și în stiluri de unghii? Având în vedere că urmează toamna, noi avem o gamă de geluri colorate, culori Chanel, așa le numim noi. Sunt geluri mai închise la culoare, geluri cu culori mult mai rafinate, grena, un gri închis, în principiu culori închise pentru toamna, pentru iarna următoare. Și care ar fi tendințele pentru 2011? V-ați pregătit pentru anul următor? Din câte observ eu și în rândul clienților noștri se caută foarte mult partea de design. Cu modelele cât mai complicate, cât mai colorate, cât mai finuțe. Mi-ați spus ceva de 3D mai devreme. O altă noutate sunt gelurile 3D. Ele sunt perfecte pentru persoanele care poate au lucrat sau nu au lucrat deloc cu acril sau nu le place să lucreze în acril. Folosind gelul 3D este mult mai ușor să obții același rezultat ca și din acril, dar având în vedere că el se întărește la lampă, dă mai mult timp clientului să îl modeleze și asta e avantajul principal al gelului 3D. Ce înseamnă până la urmă un gel 3D? Ce face ca un gel să devină 3D? Practic, florile care se realizează cu gelul 3D sunt în relief, exact cum puteți vedea și aici pe bannerele noastre sus. Bun. Apropo de cursuri, organizați și cursuri de manicură pentru fete care își doresc să intre în domeniu? Da, organizăm cursuri de la A la Z, însemnând o manicură, pedicură clasică, după care curs de aplicare unghii false, urmând după cursul acesta cursuri de design pentru acril, pentru gel, chiar și pentru unghiile de la picioare. Avem un training pentru modelarea unghiilor de la picioare, pe linere, absolut orice produs vedeți aici, noi îl valorificăm. Există vreo cerință? Adică se poate înscrie oricine sau există niște standarde? În principiu și noi avem dreptul de a ne selecta clienții și preferăm să lucrăm doar cu persoane care vor să facă o carieră din asta, care sunt profesioniste, pentru că avem calitatea produsului și noi avem calitatea serviciilor și ne așteptăm și calitatea clientului să fie la fel. Aveți un mesaj pentru fetele care își doresc o carieră în domeniul acesta? Să fie foarte sigure pe ele și să nu creadă că totul se realizează dintr-un singur pas. O carieră, la fel ca și oricare în alt domeniu, necesită investiție în timp, în produse, în răbdare. Deci să se gândească bine când vor să înceapă asta, să fie sigure că asta vor să facă și cu siguranță vor avea și succes.